să știu că unde vreau să ajung se poate ajunge, chiar dacă nu este totul din prima sau nu este exact cum mi-am planificat sau cum a cerut cineva sau cum s-a așteptat cineva, pentru că dacă vrei să ajungi de aici, ai de îndeplinit niște așteptări și uneori ies, alteori nu ies, că ne concentrăm în toate deciziile pe efectul asupra oamenilor și cum putem face lucrurile în așa fel încât pentru ei să fie și mai bine decât este în prezent. Că într-o firmă globală, prin relații, nu prin ierarhie, muți munții. Și asta a fost zona în care am învățat cât de mult am putut eu. Nu știu dacă vă folosi neapărat în viitor sau într-o altă firmă, dar aici, în firma în care sunt prezent, aici m-am focusat. Bine ai venit la podcastul HR Meetup Talks, unde descoperim lideri din HR și business, așa cum nu i-ai mai văzut până acum. Sunt Raluca Vasile, de la Dream Jobs România și te invit să te abonezi la canalul nostru de YouTube ca să nu ratezi niciun episod. Împreună construim o comunitate faină și autentică. Hai să începem! Astăzi o avem alături pe Liliana Avram. Bine ai venit, Liliana! Bine te-am găsit, Raluca! Mulțumesc de invitație! Cu mare drag și eu mulțumesc că ai acceptat să fii azi aici cu noi. Și o să vă citesc un pic despre Liliana. Este un lider de peste 18 ani, cu experiență în resurse umane, în cadrul City, unde ocupă funcția de HR Head pentru România și Bulgaria. Liliana este responsabilă de alinierea strategiei de capital uman cu obiectivele de business, de transformarea organizațională, de cultivarea talentelor și de consolidarea unei culturi bazate pe valorile și misiunea City. În filozofia ei de leadership, Liliana pune accent pe autenticitate, empatie și dezvoltarea oamenilor, promovând în mod activ ceea ce City numește Human-Centered Leadership, un leadership care demonstrează că rezultatele extraordinare se construiesc prin oameni, nu în ciuda lor. Îți mulțumesc încă o dată tare mult că ești aici cu noi astăzi și vreau să începem acest episod cu începuturile carierei tale în HR. Cum a început drumul tău în HR și ce te-a făcut să rămâi în domeniul ăsta? A început cu interesul pentru psihologie. La 5-8 găsiseră foarte mulți dintre profesori și părinții calități ideea de a mă îndrepta către drept. Îmi plăcea istoria, aveam memorie, toată lumea credea că o să urmez cumva o direcție din aceea, dar undeva am aflat eu de psihologie, era totuși vorba de anii 90 și am tot urmat acest gând până când m-am înscris la liceu pedagogic, special pentru că știam că se face dintre toate profilele cel mai mult psihologie. Și ulterior am ajuns la facultate, altă decizie, terapie sau psihologie organizațională și am fost remediabilă, atrasă de partea asta de psihologie organizațională și am fost foarte hotărâtă ca să vreau să fac și a rezistat așa cam un an de zile până când mi-am găsit primul job ever în HR. Nu era ușor. În anii 2000 era foarte, foarte greu, dar am reușit și de atunci tot așa. Și ai vreun moment anume care ți-a confirmat că ești în direcția potrivită? Bună întrebare. Da, dat fiind că nu era neapărat o cale previzibilă sau o meserie cu reputația pe care o are în prezent. Mi-aduc aminte în primul meu an, lucram într-o agenție de recrutare și a fost un moment undeva după vreo 9 luni, așa de când începusem, când un client a trimis un feedback pozitiv legat de candidați, de colaborare, dar așa de frumos scris că a devenit așa un mic moment de sărbătoare în toată firma. Și mi-am dat seama că dincolo de faptul că era o satisfacție, că s-a întâmplat ceva bun, era și faptul că aveam un impact asupra celor din jur, cumva toată firma era mândră și am înțeles în plus că da, asta vreau să fac, să am o meserie prin care să am un astfel de impact asupra oamenilor. Și dacă te întoarce la începutul carierei tale, ce sfat ți-ai da cu ochii de acum? Da, să știi că fac demersul ăsta destul de des, pentru că probabil ca orice profesionist ai și momente când nu ești destul de mulțumit cu câte s-au întâmplat, chiar și acum, deși am atâția ani de experiență. Și ar fi același sfat atunci ca și acum, spui că nu te dezamăgesc, ar fi vorba despre încredere, să am încredere și să știu că unde vreau să ajung se poate ajunge, chiar dacă nu este totul din prima sau nu este exact cum mi-am planificat sau cum a cerut cineva sau cum s-a așteptat cineva, pentru că dacă vrei să ajungi de aici,
ai de îndeplinit niște așteptări și uneori ies, alteori nu ies. Important este însă să ai focus pe rezultatul final și să-ți păstrezi încrederea. Zi-mi, te rog, și ce faci tu concret ca să-ți reîncarci bateriile? Cum păstrezi așa echilibru între viața profesională și viața de familie, viața ta personală? Te-a făcut să te gândești că o persoană care lucrează la restabilirea încrederii zilnic se și consumă mult școala? Da, așa este. A fost o zonă de tenaj energetic pe care a trebuit ușor să o readuc și cred că în momentul ăsta mi iese bine treaba asta, pentru că avem un climat foarte intens în care lucrăm prin prisma firmei, apoi e tot ceea ce se întâmplă în jur de o bună perioadă încoace. Dar pentru mine rămâne în continuare foarte, foarte important în zona asta de restabilire a energiei, să petrec timp în natură. Sper să nu te dezamăgesc că spun că îmi place la fel de mult și statul la plajă și să merg într-o leție pe munte. Nu sunt nici dintr-un model, nici din celălalt, să-mi plac ambele foarte mult și dacă nu reușesc să fac asta, mi-e cititul. O carte care efectiv te scoate din rutina ta și îți deschide o lume atât de complexă, lucru care de fiecare dată mă face să-mi dau seama cât de important e să ne îngrijim de gândurile noastre și cam ce fel de idei absorbim și cam ce fel de idei ținem noi acolo când ruminăm. Și dacă ai o carte bună în mână, s-ar putea să ai un pariu câștigător apropo de mai multe aspecte decât starea ta aparentă de reenergizare. Ne poți recomanda o carte bună pentru cei care ne urmăresc? Da, sigur, e de gustibus. Citesc destul de mult din zona asta de literatură de specialitate și acum îmi place foarte mult o carte despre creier, 7 lecții și jumătate despre creier. Dar de asemenea, pe partea asta de beletristică îmi place foarte mult science fiction și nu știu, ceva care chiar îmi face plăcere să le citesc este Aldous Huxley, Minunata Lume Nouă și continuarea, mai ales continuarea, care mai degrabă un eseu filozofic. Nu sunt neapărat atrasă de filozofie, dar el vorbește acolo despre organizare, organizație, despre ceea ce ne dorim noi de fapt să facem ca și oamenii în firmele astea cu mulți angajați sau în societate în general și e ca un fel de check-in de fiecare dată când uităm pe unde vrem să fim, câtă armonie poate exista și de fapt care este rolul și misiunea fiecărui om de pe planetă. El are așa o viziune a unei armonizări absolute și e un gând pentru mine liniștitor, apropo de gândurile cu care cel la culcare. Ai și vreo rutină sau vreun obicei care te ajută în, nu știu, în a-ți păstra un echilibru al tău? Da, cred că în primul rând ai spus cuvântul cheie, rutină, și asta este ceva cu care oricine vrea să aducă o îmbunătățire, să schimbe un obicei, trebuie să facă tot posibil să-și creeze o rutină. E foarte important să repetăm anumite lucruri. Ce mă ajută pe mine foarte mult, deși nu sunt membru al acelui 5 AM club de să te scoli dimineața ca să ai, când e toată lumea adormită, să ai destul timp să-ți planifici gândurile, tot nu plec de acasă până nu am în mintea mea câteva lucruri, 2-3, pe care vreau să le fac în ziua aceea, neapărat cele pe care trebuie să le fac de când am plecat din casă. Arată așa ca un om care are o misiune și sunt pornită pe ceva și asta e o chestie instinctuală, ceea ce înflorește, așa este personalitatea mea. Pot fi legate de job, pot fi personale, dar e foarte important pentru mine să știu că am acele 2-3 lucruri la care țin foarte mult în ziua aia, clare în minte și îmi clarific în felul ăsta și intențiile zilei și modul în care merge în ziua. Cumva ți așterni încă de dimineață cum îți va fi ziua, ți-o proiectezi cumva? În strămoși. Da, nu pot să spun că e meritul unui mentor sau al meu, nu știu pe la ce aș ramuri am fost sau cum am descoperit asta. Așa m-a făcut în momentul în care am devenit conștientă de ce înseamnă pentru mine să fiu productivă, să-mi ating niște obiective, mi-am dat seama că asta mă mobilizează foarte tare, să-mi clarific intențiile zi cu zi. Spune-mi, acum aș vrea să trecem așa un pic în zona de HR, de leadership și să vedem un pic din perspectiva ta cum pot liderii și echipele de HR să creeze o cultură în care generațiile colaborează eficient. Pentru că acum știm că avem chiar și 5 generații într-un loc de muncă. Cum e la voi? Cum reușiți să echilibrați toate diferențele astea? Sunt. Asta este, cred că, cheia, să-ți dai seama că sunt niște diferențe. Cred că la noi abordarea e mai degrabă nu aceea că liderii HR-ul gestionează niște generații,
cât că se ocupă de construirea unei culturi. O cultură în care aceste diferențe sunt recunoscute și se creează un climat în care ele să fie un avantaj reciproc mai degrabă decât un motiv de scindare în interiorul unui colectiv. Pune foarte mult, de mai mulți ani dinainte de a trăi așa de intens separarea asta generațională, punem accent pe o cultură inclusivă, inclusivitatea asta mergând la sensul de a recunoaște individualitățile, bine, celebra dihotomia introvert-extrovert, cum faci să nu rămână niciun fel de talent ante, da, cum faci să determini exact potențialul tuturor celor din jur. Avem o mare preocupare în zona asta de talent management. Apoi leadership-ul, stilul de leadership adaptativ, care să țină cont de momentul în carieră al fiecărei persoane. Asta și postulând, apropo de discuția despre generații, că totuși motivațiile și atitudinea asta diferite față de muncă nu sunt neapărat determinate de anul în care te-ai născut, și mai degrabă de ce vârstă ai și în ce moment al vieții te afli, întâmplător, în firma asta, în colectivul acela. Evident că acum provocarea este că în loc să gestionezi una, două tipologii, sunt cel puțin 4, dacă nu 5, da? Cum spun unii dintre specialiști, dar mai mult din perspectiva asta unei etape în carieră și a unui moment istoric. Pentru că istoria ne arată că acum 20 de ani munca era mult mai importantă pentru toată lumea decât este acum, în sensul în care ne gândim ce înseamnă să petreci timp în activitatea de muncă. Așa că nu ar trebui să ne mire că niște oameni care sunt născuți mai târziu în istorie și sunt și în prima etapă a vieții lor, ne referim aici la generația Z, nu pune atât de mare preț pe rolul muncii în viața lor. Asta nu înseamnă că lucrul ăsta nu se va schimba și în momentul în care să comparăm niște middle-aged din actuala generație Z cu middle-aged de acum mai multe zeci de ani în urmă, nu o să găsim aceeași intensitate. Cam asta demonstrează istoria. Iar revenind la practicile de leadership și de HR, cred că a făcut foarte bine acestei colaborări intergeneraționale, practicile din zona de reverse mentoring sau de lunch and learn, în care ne focusam fix pe asta, de ce facem lucrurile diferite și sunt aceleași lucruri, de ce le facem diferit, sau proiecte în care am în mod intenționat mixat etapele de carieră și de vârstă, ca să folosesc terminologia asta în loc de generații. Da. Din primul rând, din această valoare a companiei, care este colaborarea. Pentru că e foarte important ca și firmă globală să putem să colaborăm și asta înseamnă și cross-cultural, și cross-granițe, și cross multe elemente, nu e doar parte de generație. Exact, asta urma acum. Vreau să punctez chestia asta, că într-adevăr la voi mai ales nu este doar de generație, ci este și de cultură și de... Da, se duce mult mai departe. Da, dar cred că multă lume acum, pentru că așa e, apropo de etape istorice, așa nu să fie viața, dar ești tot timpul expus la tot globul, Da. indiferent că ești într-o firmă românească sau într-o firmă regională sau într-o firmă globală. Cum se traduce în compania ta conceptul de people first? Cred că e mai mult decât well-being sau preocuparea pentru engagement. E vorba de luarea deciziilor având în minte impactul asupra oamenilor. Și poate că la noi se întâmplă asta prevalent și pentru că genul ăsta de servicii financiare în care activăm noi sunt considerate tradițional people business. Așa că dacă nu ai capitalul uman necesar să-ți pună viziunea în practică, nu prea mai ai cum să investești în tehnologie sau în orice altă infrastructură, te gândești, sau orice alt roboțel sau mașinărie, dar în comparație cu production sau brevet, să inovezi ceva. Tu chiar ai nevoie să poți să ții oamenii cumva în centrul tuturor deciziilor. Așa că nu poate la noi și prin natura sectorului de activitate, că ne concentrăm în toate deciziile pe efectul asupra oamenilor și cum putem face lucrurile în așa fel încât pentru ei să fie și mai bine. Pentru este în prezent. Ai câteva exemple concrete de, nu știu, lucruri pe care le faceți? Cred că cel mai important este faptul că le dăm oamenilor o voce. Noi putem să presupunem multe ca și echipă de management, uitându-ne la trenduri. Evident că avem linii directoare și fiind o companie listată la bursă, nu vom face abstracție de ceea ce înseamnă trend, însă și chiar și în implementarea acelor trenduri găsim suficientă energie și acordăm spațiu în aceste procese, acele momente în care discutăm, că este vorba de un survey, că este vorba de un forum sau de un alt tip de body din acesta pe care îl creăm,
Cerem mult feedback, ne-am învățat să dăm unii către alții feedback, avem o cultură destul de sănătoasă la 360 de grade feedback, astfel că și tu beneficiezi, dar și ceilalți știu că au cum să dea un feedback și lucrul ăsta e foarte valoros pentru oameni. Treaba asta arată că ei zic, wow, într-adevăr ceva de zis. Deși deciziile, să ne înțelegem, sunt luate global și au un anumit regim reglementat. Da. Din nou, revin la specificul industriei. Însă vocea asta pe care noi ne străduim să o captăm și o facem parte integrantă din orice implementare, cred că ea e cea mai bună dovadă că oamenii contează. În opinia ta, ce face diferența dintre un HR bun și un HR excepțional? Da. Îi datorăm multe lui Dave Ulrich aici, nu? Apropo de evoluția modelului de HR și cum am reușit să conștientizăm că am trecut de la o zonă de departament operațional, departament care doar executa mai mult sau mai puțin bine niște procese, chiar și de la nivelul de strategie. Știu că mulți dintre noi încă ne gândim că acolo e maximul pe care îl facem, dar de fapt unde ajungem noi și unde suntem și unde e excepționalul în HR este acel value added pentru business. Deci cum ajungi să faci, să cunoști business-ul și să poți să contribui la strategia de business din perspectiva asta de HR, în așa fel încât să aduce acea valoare adăugată. Cred că aici este contribuția HR-ului. Și care vezi tu că e cel mai important rol al HR-ului în prezent? E o combinație interesantă, da? Pentru că, pe de-o parte, suntem deci în situația asta în care ne reinventăm cu lentila asta, cum facem să contribuim mai mult către business. Pe de altă parte, e de așa natură e perioada istorică în care sunt foarte multe schimbări și atunci HR-ul trebuie să devină acest catalizator al schimbărilor. N-ai o atitudine, o idee despre ce se întâmplă, te documentezi și pui un punct de vedere și cumva ajuns la construirea atitudinilor și a percepțiilor. Ăsta este un aspect. Altul, cum îi spunea altcineva, nu neapărat eu, e acela de navigator de paradoxuri. Da, nu e chiar așa pompoasă situația, dar da, exact. Da, uite, de exemplu, la noi, paradoxul cel mai comun este tensiunea aceasta dintre local și global. Automat, toți avem această misiune de a susține strategia globală, de a ne încadra în standardele globale, însă avem nenumărate aspecte locale, fie că vin de la competiția locală, fie că vin din legislația locală, pe care trebuie să le armonizăm. Al paradoxului acesta, tehnologie versus umanitate, da? Deci ce faci cu adoptarea de tehnologii în contextul în care totuși oamenii vrei să ții în mijlocul tuturor deciziilor. Sau una poate și mai bună, tensiunea acesta dintre performance și well-being. Pentru că avem o firmă, da, în care e foarte ambițioasă, foarte competitivă, oamenii își doresc mult de tot să ajungă în anumite puncte sau să ducă rezultatele la un anumit nivel, dar burnout-ul sau alte fenomene de acestea, dar nu și-au schimbat regulile, ele se instalează și din nou este, cred că, rolul nostru să navigăm cumva acest paradox și să găsim momentele în care lucrurile trebuie să reechilibrate, rebalansate. Ce faceți pe zona asta de, nu știu, anti-burnout, să spunem așa? Da, face și ce face toată piața, diversele perks, cum le spunem noi, sunt acele momente educaționale special de zona asta de sănătate mentală sau nutriție sau yoga, relaxare, nu de genul acesta, însă ele sunt, chiar cred că sunt niște perks-uri, sunt niște puncte de reper pentru colegi, pentru că cel mai bun management al burnout-ului este claritatea în job și posibilitatea de a face o legătură între munca ta și ce se întâmplă în business, impact, să simți impactul și să ai claritate în job. De acolo vine energia, de acolo vine poate și un anumit mod mai streamed, așa, de a avansa printre toate lucrurile complexe din zi. Ambele sunt însă destul de greu de obținut. Claritatea în job ar însemna predictibilitate și abilitatea de a determina în timp, în spațiu, ceva care în momentul ăsta nu se mai poate face. Tai în continuum și e un tăvăluc și atunci probabil că pentru noi devine în ce în ce mai important să avansăm ca și mindset.
să fim din ce în ce mai puțin inconfortabili cu schimbarea. Un lucru la care ne gândim de foarte mult timp, nu e prima oară când vorbim de change management, dar odată cu inteligența artificială, cred că este și mai important să trecem de la un mindset de ăsta de loialitate, de excelență, de chestia asta, pentru că fac de 100 de ani în același fel, la unul de adaptabilitate. Sunt bun la asta și pot să fac asta și altfel mâine sau tot asta, dar în alt context. Deci astfel de lucruri care să ne ajute să resimțim un pic mai puțin sentimentul ăsta de copleșire pe care îl avem în prezent. Și cam care simți așa că sunt niște tendințe în piața muncii pe următorii 2, 3, 5 ani? Da, 2, 3, 5 ani ambițios. Da, nu vorbim chiar, n-am vrut să mă duc mai departe. Deja ne ducem Pe dinamic, exact. Ar fi zona de inteligență artificială, este ceva la care trebuie să ne uităm foarte serios și cât se poate de pragmatic. Mă aștept, poate și datorită acestei influențe să trecem de la un mod de organizare al muncii pe rol către unul mai degrabă pe competențe, pe acel portofoliu de competențe. Anticipam un pic mai devreme, sunt bun la asta și o pot face și aici și aici și aici, da? Nu doar în contextul ăsta. Și poate legat de cele două, redefinirea procesului de performance management, care oricum sper să se întâmple indiferent de AI sau de alte lucruri, el are multe rămâneri în urmă. Procesul de performance management sunt doar câteva companii care inovează și știm că ceva e în regulă cu procesul de performance management pentru că în continuare auzim oameni care nu trăiesc cu bucurie acel moment și nu-l folosesc pentru dezvoltarea individuală. Și atunci sper că din nevoia asta de a ne menține productivitatea într-o lume din ce în ce mai puțin predictibilă, să avem un push în zona aceea, să ieșim un pic din zona asta de control excesiv și parametrizarea performanței într-o zonă mai atomizată, mai individualizată, mai meaning purpose driven. Scuzați romblesa. Însă, da, chiar uite aici la vocabularul ăsta de business, cred că suntem un pic în urmă. Poate că putem face niște eforturi, dar reușesc cumva cei care scriu articolele astea în limbajul ăsta internațional să detecteze lucrurile care se schimbă și despre care noi discutăm mai mult în comunitate, nu avem neapărat în mediul academic încă o direcție lumea. Și apropo de abilități noi, ce ar trebui să dezvolte profesioniștii de HR ca să rămână relevanți? Da. Rămâne în continuare foarte importantă partea asta de data și să încercăm să lucrăm cu datele bine, să avem un respect față de date, de la cum ne îngrijim să ni le adunăm, la ce reușim să facem cu ele. De asemenea, abilitățile acestea de a povesti cu date, acel storytelling, dar adaptat la date și, general, să putem face recomandări pentru strategia de business pornind de la datele pe care le avem noi despre oameni. E mai degrabă așa o minte de cercetător. Însă consider că pe direcția aceea trebuie să ne dezvoltăm cei mai mulți dintre noi. Evident, să ne îmbrățișăm business-urile în care lucrăm, sectoarele în care lucrăm. Cred că nu trebuie să rămână doar apanajul oamenilor care au rol direct în business. Ca HR, e important să înțelegem cât de intim se poate sectorul de activitate, chiar dacă o luăm de la zero, pentru că nu înseamnă că trebuie să lucrezi în același domeniu toată viața. Trebuie să ai această deschidere să înveți cu același apetit un sector nou. Da, deci cam în zona asta ne Raluca. Nu știu că poate te așteptai la influencing, la leadership. V-am ținere. Dar e extraordinar de puternic să poți să fii într-o sală în care toată lumea e un pic sceptică și să vii cu niște date care conving. Și cred că aici n-aș mai termina din a încerca să creez un astfel de imbold la toți HR-ii, să fie cât mai mult orientați către zona aceasta. Și din perspectiva ta personală, tu ai un anumit skill sau competență la care ai lucrat în ultimii ani să o crești? Da, eu m-am adaptat la mediu și a trebuit să îmi cresc abilitățile acestea de influencing fără putere formală. În general, organizațiile globale sunt matriciale, lucrezi cu resurse poate mai multe decât într-o organizație locală, dar nu sunt resurse în echipa ta, n-ai direct reports, n-ai, nu știu, înrăutire asupra performanței acelor persoane sau, nu știu, aspectele pozitive în viața lor nu țin de tine neapărat. Da. Și atunci acest influencing without formal power este critic într-o firmă globală.
prin relații, nu prin ierarhie, munții. Și asta a fost zona în care am învățat cât de mult am putut eu. Nu știu dacă vă folosi neapărat în viitor sau într-o altă firmă, dar aici, în firma în care sunt prezent, aici m-am focusat. O să trecem acum spre zona ne apropiem așa de zona de încheiere a episodului nostru și vreau să îmi spui pentru tine ce înseamnă să-ți construiești o echipă fericită. O echipă fericită este o echipă în care oamenii încredere unii ceilalți, își dau energie prin relațiile interpersonale pe care le au și au niște relații interpersonale pozitive, de natură să crească, nu să scadă ceea ce se întâmplă acolo în echipă. O echipă fericită care are cursurile împărtășite și în care se susțin în general oamenii unii pe alții. Și cred că, din nou, nu e ușor de obținut într-un mediu în care lucrurile sunt în continuare așezare, în care încurajăm individualizarea, da, și manifestarea individuală a personalităților sau în care există presiune reală pentru că se întâmplă ceva în piață sau în jur, trebuie făcute azi, nu mai pot fi făcute mâine. Însă dacă fundamentul ăsta există, acela al încrederii care se construiește prin consistență, pe sâncă ce se zice se face, pe sâncă și eu dacă am zis că fac așa și tu faci la fel. Deci prin acești pași mici, dar, cum să zic, consecvent urmăriți, atunci poți să spui că ai o echipă solidă care trece prin orice și chiar fericită. Cu capacitatea de se bucura unul de alții și de micile victorii. Și dacă ar fi să te gândești la un semn pentru tine, un semn clar că echipa aia e fericită? Poate să vine la energie. E o echipă care are energie, o echipă care vine cu idei, o echipă care își face planuri, o echipă care show up, da? Fiecare zi cu același nivel ridicat de chef și de dorință de a face lucruri. Și am mai citit o chestie, o echipă care se salută dimineața. Bun. Chiar de curent. Da, consider că nu trebuie să uităm de micile convenții care de fapt ne fac viața mai frumoasă și da, poți ajunge în momentul în care te detașezi sau te izolezi ca să te protejezi poate de ceva mai puțin fericit. Poți ajunge să renunți chiar și la lucrurile acestea și e o dramă acolo și o suferință și trebuie ajutată echipa respectivă sau chiar firma sau, mă rog, la nivel individual. E clar că e nevoie de intervenție. N-ai cum să o duci bine, ca să zic așa, dacă zi de zi se acumulează genul ăsta de mici semne de detașare și de lipsă de implicare. Exact, asta era și ideea postării pe care am văzut-o, cumva că ăsta e primul semn. Dacă vezi că nu se mai salută echipa dimineața, e ceva acolo la care trebuie să te ariți. Micile convenții care sunt atât de grăitoare despre ce se întâmplă. Zi-mi, te rog, dacă ar fi să te gândești la o întrebare la care ai fi vrut să răspunzi și nu ți-a fost niciodată adresată, care ar fi acea întrebare? Cred că ar fi ce ai învățat de la oamenii cu care ai lucrat. Ce ai învățat de la oamenii cu care ai lucrat? Păi, știi cum e, înveți ceea ce îți dai voie să înveți. Și, în primul rând, am învățat lucrul acesta că avem nevoie să mă deschid către feedback. Nu era neapărat un risc la mine să mă consider perfectă sau autosuficientă. Sunt un self-driven, self-learner, clar, dar în izolare așa nu prea ajung să crești și am învățat să fac lucrul acesta fără să-l mai consider a fi ceva care mă poate răni sau ceva care este, nu știu, mai puțin pozitiv, pentru că de regulă feedback cel de la o persoană la care ai detectat care avea observație sau ar avea ceva la care ei s-au gândit că tu ai putea să fii mai bun. Neapărat că e dezvăluit pe ei fundamentul acela, dar în zona aceasta de îmbunătățire. Și oamenii sunt foarte fair dacă te văd deschis și ar trebui să învăț cum să fac asta într-un mod în care să-i asigur și de starea mea de bine când fac asta, dar și de interesul meu real, de a face la fel pentru ei sau de a construi pe ceea ce am să aflu. Și acum am o întrebare pentru tine de la o invitată de la podcastul trecut, de la Luiza Baniei. Luiza.
Da, am încercat să o sumarizez. Ce ar trebui să se întâmple astfel încât să formăm pe deplin oameni de HR, nu doar pe bucăți. Cumva să-i formăm holistic, nu doar pe bucăți, cum poate se întâmplă acum. Da. HR-ul este o meserie în care ai nevoie de mult judgment. Poți să fii foarte educat și aici, iarăși, sunt foarte multe de făcut în continuare. E destul de greu să găsești o școală de HR. Înveți diverse lucruri de psihologie organizațională, înveți lucruri pe anumite procese, însă nu poți să spui că ai o școală de HR. Poate că nici nu e posibil să o faci, dar cred că e foarte important să asiguri posibilitatea cuiva care e la început de drum să experimenteze cât de mult se poate toate aceste procese. Fie că e vorba de niște workshop-uri cu adevărat, ca niște experiențe de instruire, deci nu prelegeri, nu discuții, da? Efectiv să vadă de la roleplay la posibilitatea de a testa într-un astfel de mediu. Deci cât mai aplicat. De asemenea, i-aș recomanda oricui care este la început de drum, cum au vocația cel maestru, să-și ia un mentor, să-și ia un fel de sponsor. E foarte mare chef în piață, cred că de la senior să facă asta și ajută enorm să ai pe cineva care deja a experimentat niște lucruri care să fie alături de tine. Da, din păcate asta pot fi foarte demanding ca și investiție de timp, dar așa cum spuneam, nu ajungi în HR bun decât dacă chiar îți cultivi acel judgment, iar judgmentul ăsta vine cu experiență. Ca la avocați, din nou, fac acea paralelă și probabil că avem nevoie de o comunitate și de o poziționare și mai bună a imaginii acestei meserii, mai clară, pentru a putea ajuta pe cei care încep meseria să se poziționeze din start, așa. Ca doctori, hai să mai ducem și la altă meserie, unde rezidențiatul la celulare, nu? Să ții persoana cumva într-o zonă de instruire continuă o perioadă destul de lungă, în așa fel încât să știi că în momentul în care e pe picioarele sale nu se întâmplă nimic fatal. Și noi putem să avem un impact foarte, cum să zic, de natură să lase urme adânci asupra oamenilor dacă facem stângăcini, cum să zic, inacceptabil și toată lumea greșește, însă aș vrea să, dacă s-ar putea, să ne comitem cumva cu toții că așa ne gândim la HR, că e genul de meserie în care îți acorzi atenția și timpul să te formezi odată cu, activitatea de lucru, dar să nu continui să înveți, să nu continui să nu te oprești din învățare, să îți propui tot timpul să ajungi la dezvoltarea unui mindset specific de HR, care nu se, cum să zic, nu e din burtă, ca să spun, nu te nasc cu el, cumva te nasc cu el și în toată lumea se pricepe la HR. Și nu zic chiar dintr-un loc de superioritate, zic efectiv ca o pledoarie pentru cât de important e să te gândești ce înseamnă meseria asta, care e rolul tău, în ce situație, din perspectiva cărui proces. E foarte complex HR-ul. Sunt atât de multe procese pe care nu le vezi decât dacă le parcurgi pe toate. Ai nevoie de ani de zile să ajungi să fii un HR complet și dacă se poate, cred că de fapt mesajul să ai răbdare, da? Să ai răbdare și să pornești din start cu gândul ăsta, că e o meserie în care trebuie să înveți foarte mult până să ajungi să fii bun. Deci cumva, ca un răspuns la întrebarea Luizei, ar fi că cumva, în primul rând, ai nevoie de timp. Da, ca să treci prin foarte multe pe care să ți-l terori pentru tine, da, să prioritizezi lucrurile în așa fel încât să pui această formare în anii aceia critici de fund, da. care nu neapărat când ești tânăr, da, pentru că pot fi oameni și la 50 de ani care se apucă de HR. Și după ei poate fi procesul mai accelerat, că totuși experiența de viață și experiența lor anterioară îi poate ajuta să scurteze anumite etape, dar tot cred că trebuie să-și acorde timp să învețe niște lucruri. Și acum, ultima întrebare, înainte să am și o rugăminte pentru tine. Da. Ultima întrebare, trecem așa un pic în sfera mai personală. Care e cea mai mare lecție pe care ți-a dat-o viața până acum? Da, păi cred că e din zona asta, what comes around goes around. Dacă m-am simțit la un moment dat că mi s-a acordat încredere și că am fost poate un pic nedreptățită, mi-aduc aminte prima dată în viața mea când am avut un direct report, cred că mai puțin de o lună deja mă escaladase, cum zicem noi la OneUp, că făceam tot fel de lucruri de natură să
să-l facă să se simtă prea monitorizat sau era copleșit de niște exigențe și e clar că în momentul ăla n-am știut cum să dau încredere. Deci ceea ce m-a făcut pe mine la un moment dat să fiu nemulțumită, practic cam așa cunoștința, a fost un mic dezastru, dar a fost un moment din care am învățat. Deci cred că e foarte important să ai acest exercițiu de autoconștientizare. Nu fost să-l faci singur, de-aia zic că e important să ai un mentor, sponsor, coach, ceva acolo, un altă de cursă lungă. Poate să fie altul, poate să fie în altă sursă, dar să existe tot timpul o diadă de asta în care ai încredere și te simți confortabil. Deep. Da, să înveți, da. Mersi mult pentru întrebare. Și eu mulțumesc pentru răspuns. Mai am doar o rugăminte să-mi lași o întrebare pentru următorul invitat. Da, pentru următorul invitat, hai să dăm ceva greu. Haide! Da, l-aș întreba așa ca să fie în linie cu ceea ce am zis, care e teoria lui preferată sau ai pe care o folosești în munca de resurse umane? Deci care e teoria preferată? Da, teoria preferată. Îmi consider că trebuie să fim la curent cu cercetările, fie că sunt din anii 50, fie că sunt acum mai noi. Și și ajută foarte mult să avem niște principii directoare. De exemplu, mie îmi place foarte mult ceva care cred că a fost cercetat mai mult așa în anii 2000. Se cheamă Job Demands and Resources și explică extraordinar de bine stresul și cum tensiunea asta dintre ce resurse ai și ce cerințe ai e una din explicațiile stresului la job. A reușit, și să ajut foarte mult managerii în munca lor în momentul în care le-am dat acest frame și am putut să construiască pe el cu aplicația la echipa lor. Pentru că altfel e un pic frustrant să tot vorbești de yoga, de meditație și lucruri foarte importante, dar nu neapărat de ajutor atunci când balanța asta nu există. Cu yoga ca un pansament pe o rană mult prea mare sau... Da. Și asta e ceva ce am descoperit acum, am descoperit și la facultate, am descoperit în schimb la CIPD, pentru că m-am hotărât acum la 20 ceva de ani de experiență să fac CIPD-ul și felicitări. Da, automat acolo citește extraordinar de mult, că altfel nu treci modulul, nu e notat de trecere la modul. Foarte fain. Felicitări că tu ești exemplu viu a ceea ce spuneai mai devreme, adică sau a ceea ce am citit eu de fapt în descrierea despre tine, că promovezi învățarea continuă și fericire, nu sunt singura. Da, dar e important, în meseria asta cel puțin nu ai cum să faci altfel. Îți mulțumesc tare mult, Liliana, pentru tot ce ai împărtășit cu noi și pentru că am putut avea această conversație astăzi. Mulțumesc tare mult, Raluca, și eu și cred că ceea ce faceți voi aici e în linie cu ceea ce am discutat și sper să ajungă la cât mai mulți oameni din HR. Și îți mulțumim și ție celui care ai urmărit episodul de astăzi de HR Meetup Talks. Și dacă ți-a plăcut discuția de azi, te rog să ne lași un comentariu la acest episod și să ne spui cu ce ai rămas, ce te-a inspirat. Sunt foarte curioasă să aflu părerea ta. Și în același timp nu uita să te abonezi la canalul Dream Jobs România de pe YouTube ca să fii în contact cu noile episoade. Numai bine, ne vedem curând!